când citesc Scriptura Sfântă și rămâi pe gânduri dus, parcă vezi prin ceața vremii cum pe Golgota Iisus înălța spre cer privirea, dornic pironind văzduhul, până ploapele-i căsură peste ochii buni, iar Duhul, dezlegat porni în grabă jos, în închisoarea morții, în șeol, să frângă în două pentru ai săi zăvorul porții. Și te duci apoi cu gândul în Eden și vezi în zare o cetate de lumină cu oștiri în sărbătoare. Vezi pe porțile deschise de cristal dintr-o bucată heruvim cu patru aripi și cu spada înflăcărată, înălțându-se ca zorii peste floarea primăverii. Dar deodată, din cetate, da un lung semnal străjerii. Da, departe printre stele, ca un fulger neîntrerupt, un convoi străbate largul bolților de dedesubt. Și curând de cântec falnic, cerul cerului umplându-i, iată-i, cete după cete, ca noștiri ținându-și rândul, vin în haine de lumină și se îmbracă ca un stol zecile de mii de duhuri ridicate din șeol. Izbăvit de sub pedeapsă, vine primul om, Adam, apoi Eva, Set și Abel, Noe, Terah, Avram. Iată pe Isaac și Iacov, smuși din lanțurile grele, Iosif ca o stea străluce între 11 stele. Moise, ușurat de greul lespezilor din Horeb, Iosua stă la dreapta, iar la stânga e Galeb. Gedeon privind cetatea știoștirea fără număr și Samson lăsând să-i cadă pletele mai jos de umăr. David, fericit să uite de păcatele iertate, Solomon și toți urmașii cetei binecuvântate. Toți profeții și martirii ce au murit frângându-și dorul de la nepătatul Abel la Ioan Botezătorul. Iar în fruntea tuturora, ce lucefăr glorios umple cerul de lumină și de har victorios. E Iisus, purtând pe frunte diadema de lumini, cu aceeași simplitate cum purtase crengi de spini. E Iisus, cu mâini întinse într-un gest de raze nins, cu aceeași duioșie cum pe cruce le-a întins. Vai, dar poarta cea frumoasă dintr-un singur alb creștar, cum își va deschide oare uriașul stăvilar? Până în bolți un glas răsună, lung ca bubuitul lavei, sus acum voi porți eterne, iată împăratul slavei. Cine-i împăratul slavei? Domnul tare și viteaz, care a biruit în luptă cel mai fioros grumaz. Și curând, când paradisul s-a întins chis cu un vuiet lin, printre stele, către poartă, vine încet un biet străin. Ce vrei tu? Îi spune unul dintre îngerii străjeri. Cine ești? Îl mai întreabă, iscodind cu ochi severi. Eu? Răspunde încet străinul, copleșit de un oftat. Sunt un păcătos din lume. Nu știu să fi fost păcat să nu-l fi făcut vreodată. Am ucis, am jefuit. De cuțit m-a prins o vrajă, de micuț m-a prins o vrajă de păcat și de cuțit. Mă țineam ascuns prin peșteri și pândeam pe cei bogați. Sângele curgea ca apa, apoi galbenii prădați mi luau toți cârciumarii și femeile pierdute și cădeam în zori pe ovale, printre brusturi și cucute. La altare n-am dus jertfă, nici o mierlă de când sunt. N-am știut de rugăciune, n-am avut nimic ca sfânt, o putere, un balaur, îndacla să beau, să prad. Vai, destul, vorbi străjerul, locul tău e acolo în iad. Și cu mâna lui întinsă îi arătă mai jos, sub cer, într-o gură de întuneric, flăcări vii într-un crater. Da.
acolo, dar ascultă, înainte de a muri, osândit fiind la moartea cea mai grea, mai blestemată, osândit pe lemnul crucii, am văzut, hulit de gloată, un profet murind alături, ba mai mult ca un profet. Nu era un om din lume, ci sufluntea-i de nămet îi plutea în ochi o pace și o neprihănire în grai. El mi-a spus privind în fața, azi vei fi cu mine în rai. Și acum o întrebare, un cuvânt mai am de spus, dacă tot ce văd e raiul, nu-i pe aici acel Iisus? O, Iisus e aici în slavă, tot ce vezi îi aparține, dar de ce ți-acoperi fața, hohotești sau plângi, străine? Rogu-te, o vorbă numai, nu știu cum să-mi spun amarul, dacă e Iisus aici, spune-i că a venit tâlharul. Vino, poarta e deschisă, Domnul îi vorbește în prag, s-a înspăimântat tâlharul, ochii înapoi se trag, Iisus, acest arhanghel, în vesminte scripitoare, părul nu-i al lui, nici fața, nici cămașa-i de ninsoare, dar privirea blândă, ochii, el e. Și-a căzut grămadă. Cum, dar cine îl ridică? Ochii lui nu pot să creadă. Doamne, sunt murdar și în zdrențe, sunt și sfrânse vorba în dinți. Eu, în haine de lumină, eu tâlharul printre sfinți. Și luându-l blând cu sine, strălucitul voievod, lângă tron ducându-l zise, el mi-a fost întâiul rod. Și acum, să știi oricine, unde a intrat tâlharul, nu-i pe lume om să creadă și să nu primească harul. Nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduința. Unul singur nu se iartă niciodată, necredința.